scoate un partid europarlamentar din sediu. Au venit cu poliția. Poliția, am zis, stați înăuntru. Apare poliția. Hai mă, nu decizi aici. Asta decid eu. Hai să vii poliția și să văd eu că mai ia poliția pe mine, parlamentar european, și mă scoate din sediu. Să vă îndepărtați puțin și să-mi dați voie să discut. Să nu împiedicați în niciun fel activitatea. Mă numesc Daniela Șomudov, sunt executor judecătoresc, lucru pe care spun și domnului Vadim Tudor, și am venit să pun în executare o hotărâre judecătorească definitivă. Minciună, doamna de Șomudov. evacuarea acestui spațiu. Vă evacuez eu pe voi din țară sau la Jilava. Unde e hotărârea judecătorească definitivă? E ordonanță presidențială. De ce negați procesele verbale semnate de șeful dumneavoastră, Lucian Ezer? A venit acolo în aici și a constatat că mai sunt două entități. Biroul de europarlamentar Vadim Tudor și redacția ziarului Tricolorul. Aveți hotărâre pentru astea? Inexistente din punct de vedere legal ce domnul președinte. Cine e domnul care vorbește acolo? Eu sunt Alin Petre. Cine e domnul avocat Petre? Domnule, dumneata faci tura bețivului, domnule, te trimite Băsescu la Pura, domnule. Aici e mâna lui Videanu. Dumneata ești trimeasă de Videanu și de prietenul dumitale Chiriță, primarul de la sectorul 3. Aș vrea un pic de liniște și din acel moment vă rog să părăsiți sala. Nu faci dumneata ordine la mine în birou. Escroaca! Ciomâldoaca escroaca! Faci dumneata ordine! Vii cu poliția aici! Vii cu gorilele peste Vadim Tudor! Te trimite Băsescu la Furat! Hoților! Hoațo! Dai tu afară presa din sediul unui partid! Și voi ce căutați aici? În numele cui vorbiți voi? Hoațo! Vei infunda pușcăria! Alin, ești un băiat fin. Te vreau lângă mine și după tine eu suspin. Tu mă faci să mă simt bine, sunt femeie lângă tine. Tu ești totul pentru mine, eu sunt numai pentru toate. Toate fetele mor după tine, nopți cu tine ele-și doresc. Toate fetele mor după tine, pentru tine fata e ceva firesc. Tu Alin, numai tu Alin, inima tu mi-o Alin. Tu Alin, tu Alin, numai tu Alin, inima tu mi-o Alin. Eu sunt Aladin și am o lampă fermecată. Orice vis ți se împlinește dacă vii și o faci odată. Hai acum, fetița mea, încearcă, nu ezita. Vino și trezește. Cătălin Talent, adevărat, vă spun. Mă l-am zis să care nu spune o poveste. Oh! Fii profesionist, dracu. Mersi de donație, săracul de el. Cătălin Talent, adevărat vă spune, jos ranga, stop violență, o voi promova. Marian! Să vie! Îl bag în pizda, mă, și telefonul meu unde e? Îl bag în măsa de handicapat! Hai mai repede, imbecilul dracului! Mă sună pe telefonul meu, da? Alminter moare emisiunea, nu pot dialoga cu nimeni. Chiar baia dracu de dobitoc. Adu telefonul în pizda, mă, și încoace.